haideți să pregătim niște nuggets de pui sau mini-șnițele sau cum vreți să le spuneți dumneavoastră. Ideea este că sunt grozave deosebite și le văd la fund pe cele de la KFC. Avem nevoie de un ou sau două, funcție de cât le facem. Carne de pui. Eu aici am niște bucăți de pulpă pe care le-am dat cu usturoi, sare, cimbru, puțin muștar și puțină boia iute și puțină boia dulce. Ouăle le vom bate puțin ca să se, cu sare, ca să se culoarea să devină mai pronunțată, galbenul acela. Mai avem nevoie de fulgi de porumb, puțină făină și un pic de răbdare. Bun, am bătut un pic ouăle, vom măcina puțin fulgi de porumb, pregătim o farfurie cu puțină făină sau o tavă sau ce aveți și veți vedea imediat ceea ce urmează. Este momentul să începem. Luăm o bucată de pui, o dăm prin ou, o dăm prin făină, o mai dăm o dată prin ou, prin fulgi de porumb și o punem la prăjit. Continuăm în același fel. O dăm prin ou, puteți să o dați direct prin făină, pentru că noi avem deja o consistență destul de mare la carnea de pui, prin ceea ce am pus acolo. Și continuăm în același fel. Vreau să vă arăt ceva. Dacă vreți să faceți să fie și mai interesant, la bucata de carne de pui vom adăuga o bucățică de cașcaval. Da? O dăm prin ou. Acum musai trebuie să o dăm un prin ou. Din făină, bine de tot. Ca cele două se lipească. Iarăși prin ou. Prin făină. Încă o dată. Și acum o dăm prin fulgi. Va ieși ceva în genul cordonului bleu. Continuăm cu toate bucățile în felul în care doriți dumneavoastră. Este momentul să îi scoatem. Uitați cum arată. Îi puteți servi simpli, cu garnitură de orez, cartofi prăjiți, natur, ce vă place dumneavoastră. O să vă arăt și o formă de servire. Până atunci, vă pot ura chiar poftă bună!